Am refăcut cu exactitate, pentru că acest grafic pe care îl veți vedea se bazează doar pe informații certe, nu pe ce au spus diferiți martori sau, mă rog, trecători din zonă, ci pe informațiile pe care vi le-am prezentat timp de 3 săptămâni. Am refăcut traseul lui Răzvan Ciobanu din momentul plecării de la București până în momentul în care el nu a mai apărut pe nicio rețea de telefonie și pe niciun cont de socializare. Este vorba de ora 21 și 15 duminică seara. Atunci, practic, și 13, 21 și 13, atunci Răzvan Ciobanu dispare definitiv din spațiu public, urmând a fi regăsit la ora 7 când se sună, sau în jurul orei 7 dimineața, când este apelat serviciul 112 pentru a se reclama acel accident. Așadar, la ora 0:33 se deschide nota de la Sun Waves, așa cum știți, informații oficiale oferite de către patronul acestui festival. Notă deschisă de către prietenii ce au participat la acea petrecere. Masă închiriată, cum știți, cu 14.000 de ron, plătită printr-o firmă a lui Cercel cu sediu în Pești. La ora 4:05, 4:15, în jur de 4:15, este văzut de către acea doamnă la magazin când își cumpără pachete de țigări. Iar la ora 4:20, pe filmarea pe care v-am prezentat-o joi seară, Răzvan Ciobanu intră pentru prima oară la Sun Waves, așa cum vedeți și pe acea grafică. La ora 5:12 este o informație pe care nu am apucat să vă oferim săptămâna trecută, dar o să vă oferim în această seară. Este un print screen al unui mesaj pe care Răzvan Ciobanu îl dă pe Grindr. Cred că așa se scrie? Nu era un E acolo? Sau Grindr? Nu, Grindr, așa se scrie. Așa, mă rog. La ora 5:12 are loc acest schimb de replici pe care vi-l vom prezenta în această seară în premieră. La ora 6:32 Răzvan Ciobanu iese pentru prima oară de la Sun Waves, urmând ca la ora 7:39 să intre din nou la festival. La ora 8:14 trimite un filmuleț pe care vi l-am prezentat joi, acel bumerang cu valurile mării, și o fotografie pe WhatsApp. O trimite către, deja joi v-am spus oficial, am putut să vă dezvăluim acest lucru, această corespondență o are cu Marius. Însă trimite, și vom vorbi în această seară despre lucrul acesta, trimite două personaje despre care Marius se presupune că nu avea foarte multe informații. Era o fotografie cu Cercel și cu o domnișoară. Acum, deci ei trimite unui bun prieten, fost iubit, o fotografie cu două persoane străine? Întrebă. La ora 9:16 iese din nou de la Sun Waves. La ora 9:26 dă celebrul mesaj, celebra serie de mesaje în care spune: este groaznic aici la festival, nu ți-ai fi putut închipui, însă ți-ar fi plăcut. Între 10:01 și 10:05 are loc discuția cu Vica, în care încearcă să facă rost de mașină, îi spune că ar vrea să plece și că nu are cu ce. La ora 10:51 o apelează pe Vica pe WhatsApp, însă Vica spune că dormea la ora aceea și nu au reușit să vorbească. La ora 11:46 este celebru filmuleț în care îl vedem la Sun Waves din nou, în cortul Sun Waves, împreună cu Cercel la masă, filmat de către acea fană despre care vă spuneam că l-a recunoscut de la emisiunea Bravo Esti de la Canal D și a zis să facă o filmare cu el. Este singura filmare din interiorul festivalului pe care am reușit să o obținem. Ce se întâmplă între 11:46 și 11:54? Vedeți acum pe grafică, la 11:54 intră din nou la Sun Waves. Însă, din păcate, camerele de luat vederi nu au momentul în care el iese, pentru că la 11:46 iese de la Sun Waves. Stați așa, că ați luat-o prea înainte. Așa, deci la 11:46 iese. La 11:46, pardon, trimite filmarea. Dar dacă ne uităm puțin, dar nu mai avem acum pe ecran, el era deja intrat
este și firesc, pentru că filmarea cu el este din interior. Nu avem ieșirea, sau cel puțin între 11.46 și 11.54 în aceste 8 minute, el probabil că a mai ieșit odată, mascat fiind poate de vreun grup de alți oameni, pentru că intră din nou la ora 11.54. La ora 13.09 are un mesaj cu Vica Blochina. Lăsați totuși mare pe ecran, că e importantă și acea grafică. Nu, pe ecranul televizorului. Are un mesaj cu Vica în care Vica spune: domne, suntem la Hotel Opera, la restaurant, vino aici. El nu se duce. La ora 17.20, 17.30, în primul și în al doilea și în toate interviurile pe care Sorin Oprea ni le-a acordat, spune că l-a văzut trecând prin raza lui de acțiune, Sorin fiind împreună cu soția și cu mama la masă, presupunem că la Amos, l-au văzut și nu au reușit. Deci e o perioadă moartă, de la 1 la 5. De la 1 la 5 este o perioadă moartă pe traseul nostru. Să vorbim de perioadele moarte. Da. Și cea mai importantă perioadă moartă este de la între 5 și 8, o să vedeți, la 17.37, 17.42, Răzvan se află la Amos, în celebra filmare în care el se plimbă de acolo până acolo și vorbește cu ospătarul, întrebându-l: ce ai, domne, de ce vrei să mă bați? Astea sunt declarațiile ospătarului. Aici însă, până la ora 20.03, din ce știu eu din datele anchetatorilor, se petrece un eveniment extrem de important în toată ancheta și pe bucata asta probabil că anchetatorii vor miza foarte mult între ora 17, nu se știe exact dacă între 17 și 20 sau între 17.30 și 20. Conform analizei listingului a mesajelor și a telefoanelor pe care ei le au la dosar, se pare că Răzvan s-ar fi întâlnit cu cineva. Extrem de importantă întâlnirea, pentru că apoi începe să aibă reacțiile acelea total ciudate. Deci, acum, aproape în mod oficial, vă spun că la ora 17 se întâmplă ceva, în jurul orei 17, până ajunge la Amos, Răzvan se întâlnește cu cineva, anchetatorii vor să stabilească, sau poate chiar au stabilit cine este acea persoană, ce s-a întâmplat în intervalul acesta de 40 de minute, pentru că el deja ajunge la Amos ciufulit rău de tot. Mai sunt informații, dar oamenii nu vor să se exprime în spațiu public, dar am stat cu două personaje cunoscute publicului larg și îndrăgite la masă sâmbătă, care l-au văzut la ora 5, în jurul orei 5, 5 și 10, când deja era abulic, l-au strigat de 4 ori sau de 5 ori, deși au trecut pe lângă, Răzvan a trecut pe lângă masa lor și l-au strigat în toate felurile: Răzvan, ce faci, mă, designere, nu mai bagi lumea în seamă, nu știu, nu a auzit, deci 5 apeluri pe care oamenii le-au făcut și vă spun în mod clar că sunt persoane de toată încrederea și doar faptul că nu vor să se implice și să nu iasă alte discuții mă face să nu vă pot spune numele lor, dar sunt personaje de încredere. Deci deja de la ora 5 și un sfert el nu mai era cum trebuie, însă la ora 20.03 se pare că are claritate în exprimare, îi scrie Vica, îi spune: domne, eu cu ce plec, vreau să plec. Îi răspunde Vica la ora 20.44, pleci cu mine mâine. Urmând ca la 21.13 să vedem practic ultima accesare a lui Răzvan a unei rețele de telefonie, deci este ultimul lui semn de viață, dacă se poate spune așa, și se poate spune chiar dacă sună... Sau poate un moment în care a rămas sinistru. Și fără baterie la telefon. E ultimul semn de viață pe care l-avem la Răzvan. Exact. Este un semn pe care l-avem indirect, pentru că este, de fapt, ultimul act, cum scrie pe... Că până nu o să știm exact care asta a fost ora decesului... Da, asta este planșa evenimentelor din momentul plecării de la mare până la ultimul semn de viață pe care ni l-a dat Răzvan, chiar și involuntar, intrarea pe WhatsApp, cu... insule de ceață totală. Una dintre ele e cea mai importantă în jurul orei 17. Vă spun că anchetatorii se canalizează pe treaba aceasta și, într-adevăr, o insulă de evenimente, adică lipsită de evenimente, între ora 13 și 9, când îl cheamă Vica la operă, la opera, nu la operă, mă, la opera. Nu-l cheamă la operă, e hotelul Opera. Mă rog. Am greșit noi. Ar fi fost tare să fie Vica la operă să-l cheme pe Răzvan. Mai există și umor involuntar în schema asta. La opera, la hotel opera. Dacă puteți să modificați, ar fi frumos. Și 17, aceste
4 ore, în care iar nu știm, nu avem urme ale trecerii lui Răzvan pe nicăieri. Acum eu zic că am muncit ceva. Dacă vom vedea momentul în care anchetatorii vor face publice, dacă și sperăm cu tot sufletul să facă publice toate aceste lucruri, multe dintre ele veți vedea că se vor regăsi, 90% poate, pentru că sunt informații certe și dovezi palpabile, adică nu din povestirile unora sau altora. Revenind acum la relația... Bine, Dane, repet, intră în scenă, te rog. Dacă suntem la schema asta și care e foarte bună, ne limpezește la cap. Da, cumva. Cred că mai trebuie adăugat, după 21, ar mai trebui adăugat, dar nu neapărat în schema asta. Da. Încă un fapt cert. Într-adevăr, ultima accesare, și da, deci ultimul semn de viață, dar da, este 21 și 13. Da. Dar după, deci cumva dacă s-ar termina liniile alea, da, așa după ce s-ar termina, trebuie pus, după părerea mea, și evenimentul de la 1 fără 5, declarația acelui martor de la locul accidentului și faptul că dă pe camera de supraveghere lipsește acel interval orar. Corect. Aia cred că este foarte important. Deci, de într-o continuare logică, așa cum spui tu, a acestei da, deja, că vorbim de certitudini. Da, la ora cert 1, este că omul l-a auzit. La ora 12.55, da, aude ceva. Deci nu ceva, aude ceva, ceva crăci, da, rupte, da, zgomot, bubuială. Deci dacă presupunem că... deci sunetul unui accident... Moartea a survenit în urma accidentului. Dacă mergem, da, pe această idee, mai putem adăuga și că ora posibilă a morții este între ora 21 și 13, cu puține semne de... adică probabilitate scăzută să moară imediat după ce a intrat pe WhatsApp. Mă îndoiesc. Da, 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 da. Pentru că dacă a intrat pe WhatsApp mai degrabă după 12, la ora 21 și 13 a intrat de undeva din Mamaia, spre ora 0 și 55. Deci undeva în intervalul acesta 21 și 13, 0 și 55, în care s-ar putea să avem surprize. Eu zic, da, eu zic să reții treaba. Și eu s-ar putea cred să avem surprize. Și eu cred că la giratorul ăla n-a greșit drum. Da. Dar vom vedea. Vom vedea. Ceva mă face să cred că ora morții este mai degrabă spre primul interval decât spre zgomotele pe care le-a auzit. Ba, eu cred, da, aici suntem la nivelul... Vom vedea, n-avem, da, suntem la nivelul speculației. Dane, să știi că așa se face ancheta. Îți faci un film în cap și încerci să ți-l confirmi pe baza probelor. Exact. Eu mă refer, mă bazez doar pe faptul că dacă la 21 și 13 el n-a mai avut nicio conexiune cu nicio rețea, a ieșit din zona Mamaia. Dacă la 21 și 13 a ieșit din zona Mamaia și mergem pe ideea că a mers într-un deci ritm... Deci din Mamaia până în locul accidentului cât poți să faci? Jumătate de oră. Jumătate de oră. Deci am putea să asistăm la o oră a decesului până în ora 22.